Marea capcană a vieții noastre este că noi credem în sentimente. Și când mă refer la sentimente, nu mă refer la iubire, pentru că iubirea este o altă categorie. Că toate păcatele împotriva iubirii au efecte asupra generațiilor următoare. Aduce în relația de cuplu fricile lui sau furia lui din relația copilărie, din relația părinților. Dacă tu îți iubești tatăl, ceea ce este firesc, da, să-l iubești, atunci îl iubești în același timp și pe abuzatorul mamei tale. Și tu trebuie să unești cele două realități. De fapt, un copil are nevoie să zboare cu ambele aripi. Aceste aripi reprezintă părinții? Dacă, de exemplu, într-o familie avem o victimă, într-o generație, în următoarea generație e foarte posibil să avem un abuzator. În constelații se spune că nu te desparți niciodată, ci relațiile anterioare rămân cu tine. Și atunci e mai bine să faci pace acolo, ca să poți să fii într-o relație ulterioară. Doliul, în cazul unui divorț, durează 7 ani. Că 7 ani de zile nu ești disponibil, pentru că încă mai ești legat cu persoana, mai ales dacă ai copii. Și problema se pune în interiorul nostru, cum ne vindecăm, cum mergem mai departe când ceva este deja întâmplat. Vindecarea e ca un cadou, e ca un dar care vine atunci când te deschizi și când renunți la orice dorință de a face ceva, de a obține ceva și la identitatea ta și la identitatea ta de victimă. Voi un follow dacă ați găsit informații importante pentru voi. Aștept întrebările voastre în comentarii și vă puteți înscrie în comunitatea Copacul Vieții, link în descriere. Bine ați venit la Copacul Vieții. Sunt Florentin Iordache și astăzi am invitat un om care a fost cerut aici. Un om care este președintele Asociației Române de Terapii Sistemice, cu formare profesională vastă, inclusând psihoterapie experiențială, hipnoză ericksoniană, analiză tranzacțională și metode inovative precum Internal Family System și metoda Sedona. Dragii mei, astăzi stăm de vorbă. Formarea în psihoterapie scurtă, colaborativă. Da. Asta e cea mai important. De acest termen, n-am auzit de terapii scurte. Terapii scurte, da. Eu îmi bucur la Copacul Vieții. Bine ai venit la noi și mulțumim tare mult că... Bună seara și mulțumesc de invitație. Cu drag. Având în vedere că n-am auzit de, cel puțin eu, de terapii scurte colaborative. În ce sens colaborative? Denumirea completă e mai lungă. Terapii scurte colaborative centrate pe client și pe soluție. Deci sunt terapii care au o caracteristică, sunt focalizate pe eficiență și pe relația de alianță profundă cu clientul. Și utilizează metode selectate din alte terapii și toate au un singur scop, să ne asigurăm că ceea ce facem este bine pentru client și mai ales că este măsurabil. Și terapiile scurte au o caracteristică și anume au instrumente de măsurare. Deci ele, cum să spun, se validează și se întemeiază și științific prin măsurători. Și bineînțeles ajută clientul să aibă mai bine grijă de viața lui. Practic, prin măsurare se referă la... Sunt niște fișe de autoevaluare sau de evaluare comună între client și terapeut, pe care le utilizează la începutul unei ședințe legat de săptămâna anterioară și la sfârșitul unei ședințe legat de această ședință de acum. Și pe baza unor medii se pot genera concluzii despre cum merge terapia și se poate muta accentul, pot fi schimbate metodele, instrumentele. Deci permite control, permite măsurare și permite niște decizii în timp util. Se bazează foarte mult pe cercetare științifică, pe analize statistice, dar nu se oprește la asta. Este o psihoterapie de profunzime, o psihoterapie și foarte plăcută în cele din urmă. Da. Cel care a adus metoda aceasta în România se numește Bogdan Ion.
Uh-huh. Bogdan Union este un creator un deschizător de drumuri pentru România. Mai am multe nume de învățat. Printre altele e și facilitator de constelații familiale. Da. Da. Dintre primii am putea spune. Cred că sunt printre primii. Înainte de mine venea Dorina Mocanu. Uh-huh. În 2004 am luat contact cu ea și am lucrat prima mea constelație. În 2005, dacă mi-aduc bine aminte, în 2005 am început prima formare cu o persoană pe care a adus-o Dorina, Alberto Itur Belete, și cred că este primul formator din România, până în 2009, după care am o parte dintre cei care erau în grup, eu am organizat grupul, de aceea știu foarte bine, au dorit să continue și am chemat un alt facilitator și trainer care a fost apropiat de Bert Hellinger, care se numește Jutta ten Herkel, de origine germană, dar trăia în Anglia și stăpânea engleza la nivel academic și germana foarte bine. Și pe acest background ea a devenit un colaborator foarte apropiat al lui Bert Hellinger, vreme de 15 ani. Uh-huh. Am început în 2009 cu ea, după ce am terminat cu Alberto, și am continuat inclusiv în momentul de față. Mai avem colaborări cu ea, deci sunt aproape 15 ani. Ea mi-a facilitat legătura cu Bert Hellinger, pe care l-am adus în România în 2010, în februarie, 10 februarie. A fost o ninsoare mare atunci, mi-aduc aminte, era cât o mașină. Și a fost primul și singurul workshop cu Bert Hellinger în România și cu Sophie Hellinger. Eu am continuat colaborarea cu Bert Hellinger din 2009, tot prin facilitarea Iutei, până în 2014, timp de 5 ani de zile. Uh-huh. Am tradus niște cărți și am publicat niște cărți în limba română. Și de atunci, din 2008, de fapt, începusem să lucrez, după ce terminasem formarea. În 2009 a fost o supervizare și de atunci lucrez în continuu. La început cam la 2 luni. Acum lucrez lunar aproape în fiecare săptămână. Am câte un grup și nu doar în București, în diverse locuri. Și în țară. Uh-huh. Da. Pentru cei care se uită la noi, în ce oraș ajungi? Păi, Iași. Am training de formare, dar și workshop-uri. Cluj. În Iași, cred că e tradiția cea mai mare. Uh-huh. Acolo am fost chemat de mai multă vreme. Cluj, Constanța, formările și în București, bineînțeles. Aici e baza mea. Dar merg și la Brașov și la Ploiești, Timișoara. La Timișoara iar am o formare. Și am fost în diverse alte locuri, dar de obicei când sunt invitat undeva, dacă am posibilitate, dacă am timp, mă duc. De obicei am și tabere, vara, iarna. Foarte frumos. Bun. Ce îmi place foarte tare că pe lângă a fi facilitator ești și psihoterapeut și cumva ai văzut aceste conexiuni. Teama noastră cea mai mare, sau cel puțin pe care o am sesizat-o eu în zona asta, este lipsa de iubire și dezechilibrul ăsta pe care ți-l creează această lipsă. Și atunci uite, am o întrebare legată de copii. Da. Copiii de astăzi, generația mea de 30-40 de ani. Cum se face că copiii adulți, cum sunt eu, nu sunt așa de fericiți în condițiile în care ei n-au văzut că părinții lor se iubesc? Și aici fie că vorbim despre relații dezechilibrate, da, în familia de origine, fie că vorbim de părinți care s-au despărțit. Da. Cum se transmite această nevoie de iubire a părinților lui? Copilul se hrănește din iubirea părinților. Dacă există iubire și respect între părinți, atunci copilul se simte în siguranță și se dezvoltă normal. Uh-huh.
Adică nu are nicio grijă și grijile lui sunt grijile firești ale copilăriei. Ce se joacă, ce învață, cum se distrează. Însă dacă între părinți nu există respect, nu există comunicare, dacă ei nu se iubesc, nu dragostea unuia dintre ei nu ajunge la celălalt din diverse motive, atunci copilul se îngrijorează pentru că nu își poate concepe viața și viitorul fără părinții lui. Evident că de multe ori părinții aleg să se despartă de multe ori pentru că în principiu nu văd o posibilitate de a se împăca din diverse motive și evident că ei nu aleg binele cel mai mare, aleg răul cel mai mic. Adică mai bine ne despărțim decât să ne chinuim și teoretic e corect, dar nu este binele cel mai mare pentru copil. Deci atunci când părinții nu se iubesc, copilul care este rezultatul iubirii dintre părinți, este practic o metaforă a iubirii părinților, nu se iubește nici el pe el. El înțelege că nu are o bază și că de multe ori se poate considera vinovat pentru dificultățile părinților și se poate pedepsi, poate să nu se iubească pe el. Și ulterior acest copil, el ajunge să caute în relația de cuplu ceea ce nu a avut. Iar dacă nu a avut o iubire sănătoasă în relația părinților lui, se pot întâmpla multe lucruri. De exemplu, copilul se raportează la niște modele. Modelele acestea devin ca niște imprinturi, ca niște reprezentări despre ce merită el. Dacă el a fost important sau nu în relația de cuplu, în relația părinților, dacă părinții l-au iubit sau nu, dacă părinții s-au iubit sau nu, dacă relația între părinții lui a fost fericită, toate lucrurile astea sunt imagini cu care el rămâne în minte și la care se raportează apoi în deciziile pe care le ia. De exemplu, s-ar putea să se raporteze cu frică la relația de cuplu, să zică, eu nu vreau să intru într-o relație de cuplu pentru că am văzut ce poate să însemne. Mama a fost abuzată sau tata a fost abuzat. Sau poate să se raporteze cu așteptări prea mari. Eu voi avea o relație de cuplu altfel decât părinții mei. Și de obicei, alegerile făcute din aceste motivații sunt alegeri confuze. Și sfârșim prin a reproduce, prin a repeta tiparul părinților. Deci, înainte de a intra într-o relație de cuplu, ar trebui să vedem care e bagajul nostru și să încercăm să vindecăm acest bagaj. În așa fel încât, pe cât posibil, să fim conștienți ce aducem și să putem avea grijă de problemele și de dificultățile noastre, astfel încât să nu încărcăm relația cu problemele din copilăria noastră. ok. Lucru care se întâmplă foarte rar, pentru că de multe ori îndrăgostirea se bazează exact pe lipsurile pe care le-am avut. Adică proiectăm asupra unei persoane nevoile noastre neîmplinite și ne așteptăm ca relația de cuplu să ne aducă ce n-am avut. Bineînțeles că este un copil mic care se căsătorește cu așteptările unui copil mic și cu presiunea și cu durerea unui copil mic și foarte rapid aceste lucruri ies în evidență în relație, acuze reciproce, sabotaje, conflicte și de multe ori nici nu le înțelegem cauzele. De fapt, sunt traumele noastre. Fiecare, și nu ne îndrăgostim întâmplător, ne îndrăgostim de o persoană care seamănă cu noi, care are traume asemănătoare. Și trăim total inconștient relația. Asta poate susține ceea ce am trăit eu în proprie persoană. Ea e mama copiilor mei. Pentru că mama n-a fost prezentă și eu practic mi-am căutat o mamă pentru relația mea de cuplu. Da, Bert Hellinger, eu îl apreciez foarte mult pe Bert Hellinger, deși sunt foarte mulți în momentul ăsta facilitatori buni
Nu consider că l-am integrat pe Bert Hellinger, de aceea de multe ori mă raportez la el. Și în continuare studiez și încerc să merg pe firul lui. Bert Hellinger spune că cel mai bun motiv pentru căsătorie este sentimentul că ceva ne lipsește pe care îl are celălalt. Și în principiu, ce ne lipsește ca bărbat, ce ne lipsește ca femeie. El spune că există și alte motive. De exemplu, aș vrea ca tu să fii mama copiilor mei. Sau tu ai bogăție, eu am frumusețe. Sau tu ai bogăție, eu am tinerețe. Sau tu ai statut, eu am bani. Lucruri de genul acesta. Sunt motive viabile, dar în situația unei crize, ceea ce este aproape inevitabil în relația de cuplu, aceste motivații sunt foarte fragile și arată, de fapt, fragilitatea relației de cuplu. Și astfel încât relația trebuie bazată, în primul rând, pe atracție și pe smerenie. Să fiu conștient că am nevoie de această persoană, să apreciez diferența între mine și ea și să ne bazăm iubirea pe această diferență. Celelalte motive, spune Bert Hellinger, la o zdruncinătură mai serioasă nu rezistă. Pentru că, de exemplu, vreau să fii tatăl copiilor mei, ok, fac copii cu tine, cam ăsta a fost proiectul, ești tatăl copiilor mei, te apreciez ca tată, poate că mie mi-a lipsit tatăl în copilărie, sau nu l-am simțit destul de consistent, sau nu știu ce s-a întâmplat, și te văd doar ca tată, adică nu mai este atracția sexuală care contează. Și la un moment dat s-ar putea ca să apară insatisfacția în relația de cuplu, pentru că relația bărbat-femeie nu funcționează sau nu este suficient de solidă. E doar un exemplu. Da. Sau în situația unei crize financiare, când nu mai ai bani. Ce se întâmplă? Că dacă femeia își bazează securitatea pe banii bărbatului sau bărbatul își bazează securitatea pe statutul femeii, ce se întâmplă când dispare, să spunem, acest pilon? Da, am prins o idee într-o carte de-a lui Bert Hellinger în care, nu știu dacă chiar astea sunt cuvintele, dar sună ceva de genul: pentru ca bărbatul să fie bărbat, are nevoie de ceea ce îi oferă femeia. Da, în Love, Seed and Symmetry e un capitol întreg și exact așa afirmă: bărbatul și femeia trebuie să fie smeriți și să recunoască că au nevoie unul de celălalt și că ei, de sine stătători, sunt incompleți. Noi suntem incompleți. Lucrul ăsta poate că diferă un pic față de perspectiva lui Jung, care spune că o persoană este completă în ea însăși, că are și energie masculină și energie feminină și că, de fapt, nu avem nevoie unul de celălalt. Poate am înțeles eu greșit. Bert Hellinger spune nu. Ești bărbat, tu ești femeie, ai nevoie și vei fi bărbat printr-o femeie. Și ești femeie printr-un bărbat. Și trebuie să recunoști că îți lipsește ceea ce are bărbatul și îți lipsește ceea ce are femeia. Practic, în relația noastră de cuplu să recunoaștem că tu m-ai ajuns pe mine tu ca femeie m-ai ajuns pe mine ca eu să fiu bărbat. Să fiu bărbat. Dincolo de toate lucrurile de suprafață. Da. Asta este, să spunem, cel mai solid fundament. Ion, conform cunoașterii tale, funcționalitatea asta, eu sunt bărbat pentru că tu mi ești femeie, presupune în viața noastră reală să ne uităm către partenerul nostru de cuplu cu o iubire atunci când el este nervos, când este dezamăgit de noi. Cum să reacționăm în viața de zi cu zi, încât să ne păstrăm acest cuplu complet, ca să-i spun așa? Răspunsul e foarte complex și foarte diversificat. Da, pot să dau așa un răspuns foarte general și simplist. Te rog, da, simplist. Simplist vorbind, da, avem nevoie de iubire. Avem nevoie de iubire față de celălalt, să-l putem conține. Iar această iubire față de celălalt vine pe un fond
vine pe fondul iubirii și înțelegerii de sine. Deci primul lucru de care avem nevoie este să ne iubim pe noi, să ne înțelegem atunci când noi suntem descentrați, să avem compasiune față de noi și din această compasiune față de noi putem să generăm un cadru, un context sigur și liniște în conținere. Dar discuția despre bărbați și femei este foarte bogată și diversificată. E un răspuns simplist, ca să zic așa. Da, Da. avem nevoie, dar începe cu noi. Începem cu noi. Îmi place că cumva mi-ai pus o minge la filoi, e la modă rău de tot în momentul de față termenul ăsta, să ne iubim pe noi. Însă oamenii îl văd cumva, sau cel puțin cei cu care am interacționat, eu îl văd cumva superficial în sensul în care cum mă iubesc eu pe mine? Băi, eu n-am mai fost să mă cațăr pe munte de nu mai știu cum, că a trebuit să stau să spăl rufe. E foarte multă confuzie în domeniul acesta. A devenit un termen la modă, într-adevăr, și cum era mai de ceva timp, termenul integrare. Trebuie să integrezi trauma, trebuie să integrezi. Astea sunt lucruri foarte abstracte. Dar există un sens concret atunci când vorbim despre iubirea de sine. Din punctul meu de vedere, Te rog. înseamnă, în primul rând, să te cunoști, să fii prezent la ce se întâmplă în tine și să nu te identifici cu impulsurile tale, cu gândurile tale, cu emoțiile tale. Dacă te identifici cu emoțiile tale, atunci ești pierdut. De ce? Pentru că emoțiile tale, de moment, se opun altor emoții. Vorbim în termeni de părți, adică avem în interiorul nostru subpersonalități care sunt ca niște persoane reale, care au o vârstă, un comportament, un anumit sistem de valori, un anumit sistem de comportament, anumite scopuri. Toate sunt pozitive, doar că ele vin de la vârste mici, când am trecut prin diverse situații și am tras concluzii despre ce ar trebui să facem ca să ne fie bine. Și atunci ele, dacă la 6 ani ai înțeles ceva despre viață, iar la 10 ani ai înțeles altceva și la 15 ani ai înțeles altceva, de multe ori ele intră în contradicție. Și atunci e o luptă în interior. Și că tu, când te identifici cu această luptă, de fapt, ai tendința să judeci. De exemplu, o parte din tine zice că trebuie să iubești. Poate că e un copil mic care a simțit insecuritatea din relația cu părinții lui și a zis, dom'le, ăștia nu se iubesc, hai să iubesc eu. Și atunci el crede că iubirea este, cum să spun eu, panaceu. El iubește și se lasă abuzat și așa mai departe. Există o altă parte în tine care a simțit, a început să înțeleagă, a simțit abuzul și a devenit furioasă. Și atunci când tu vrei să convingi pe cineva ca să nu fii respins, de exemplu, să armonizezi lucrurile, ești un om al armoniei, că eviți conflictele. Există o altă parte în tine care îți spune, ai greșit, ce faci? Și te judecă, și te respinge, și te pedepsești pe tine. În același timp te lași abuzat, după care te pedepsești. Și ia uite ce mi-am făcut. Părțile astea iau control asupra personalității tale, nu simultan. Când e simultan, ești la spital. Ci, să spunem, în momente diferite. Și trăiești aceste conflicte în interior și atunci este o iluzie să spui că te iubești și că te duci la munte să te cațe sau nu știu ce, te duci la coafor sau la spa. E un aspect al iubirii și anume să ai grijă de tine, în principiu de corpul tău sau de mintea ta. Însă cel mai important este să ai grijă de liniștea ta interioară, iar liniștea ta interioară înseamnă să ai grijă de toate aceste impulsuri, să le privești cu bunătate, cu înțelegere, cu înțelepciune, dar nu din perspectiva unei părți care e cu un an mai mare. Deci nu privești cu perspectiva unui adolescent de 16 ani, perspectiva unui copil de 12 ani. N-ai cum. Da. Pentru că nu există încredere și atunci dispare în interior încrederea și armonia.
Ce înseamnă iubire și, de fapt, compasiune față de sine? Înseamnă să vezi toate părțile astea, să le înțelegi pe fiecare în profunzime, să le asculți, să intri în contact cu ele, iar asta înseamnă că te extragi din ele. Te extragi într-un spațiu mai liber, mai puțin condiționat, într-un spațiu al iubirii necondiționate. De acolo e posibil ca tu să ai compasiune față de tine. În rest, este doar un termen abstract, o modă. Spui, iubește-te pe tine, mulți înțeleg într-un soi de narcisism. Fii egoist, să nu-ți pese de alții, nu te gândi la ei. Nu este adevărat. Compasiunea și iubirea față de sine merg mână-mână cu compasiunea și iubirea față de celălalt. Da, mulțumesc tare mult. În timp ce explicai, eu înțeleg foarte bine lucrurile când mi le imaginez, ca atunci când citesc o carte. Da. Nu mă prinde nicio carte dacă nu-mi imaginez scena respectivă. Da? Așa sunt aici și deja mi imaginez. Dragii mei, vă sfătuiesc să dați un pic înapoi și să reascultați bucata asta, că e ceva extraordinar. Da, într-adevăr, iubirea asta este împinsă cumva către... A devenit un termen gol. Da. Ca toți termenii care sunt utilizați în mod exagerat și mai ales de oameni pentru care nu există un conținut acolo. Bineînțeles că fiecare atribuie un sens, că trebuie să-i dea un sens și pentru fiecare înseamnă altceva. Din perspectiva mea, compasiunea față de sine, adevărata compasiune și adevărata iubire vine doar dintr-o perspectivă înaltă, transcendentală, să zicem din perspectiva sinelui. Sau în ceea ce îl privește pe Bert Hellinger din perspectiva metaconștiinței sau a marelui suflet. Acolo este posibilă, pentru că este o iubire necondiționată. Când mă iubesc pe mine necondiționat, pentru că mă înțeleg de ce am luat decizia aia, de ce sunt dependent de nu știu ce, de mâncare, de alcool, de nu știu ce, de ce am luat decizia aceea greșită față de mine, de ce m-am abuzat, de exemplu, de ce m-am lăsat abuzat, pentru că mi-a fost frică de respingere și asta vine din copilăria mea. Și am înțeles că dacă cineva mă respinge, pentru că nu am altă alternativă, eu trebuie să dau mai mult. Și mai mult, și mai mult, și mai mult. De fapt, în timp ce dau și aparent iubesc, de fapt eu mă resping pe mine și îmi fac rău. Dar pentru un copil asta a fost singura șansă să supraviețuiască, pentru că nu mai avea nimic altceva, n-a știut ce să mai fac. Și când văd așa copilul din mine, când văd cum mă domină, când se generează în mine frica de respingere, atunci am iubire pentru el. Și atunci se topește. În această înțelegere profundă se topește, începe să se dizolve presiunea extremă a acelei părți din mine, care vrea de fapt să mă țină în siguranță, să mă ajute. Deci în interiorul nostru se creează fragmente în diverse situații care sunt nu chiar de sine stătătoare, dar aproape de sine stătătoare. Au agenda lor, au înțelegerea lor asupra vieții, au valorile lor, au comportamentele lor, au plăcerile lor. Da. De multe ori ele sunt contradictorii și uneori chiar sunt polarizate. Că una crede așa și cealaltă exact pe invers. Ele au funcții în interiorul nostru, deci atât noi percepem constelațiile ca fiind ceva exterior. Eu am trecut de faza. Nu este vorba de familia noastră adevărată. E vorba de reprezentările pe care le avem în interiorul nostru. Pentru că noi interacționăm cu lumea cu niște imagini interioare. Noi când reprezentăm în constelații pe tata sau pe mama, noi nu-l aducem pe tata acolo, nu aducem pe mama, aducem reprezentarea noastră și toată informația noastră conștientă și inconștientă despre familia noastră. De fapt, ce facem este să ne vindecăm pe noi, ne vindecăm familia în interiorul nostru, dar în interiorul nostru mai avem și altceva. Mai avem părți din noi deconectate de sine. Și noi suntem deconectați de sine. Și sunt deconectate pentru că la un moment dat în viață se pierde încrederea. Pierzi încrederea naturală a copilului. Copilul are o încredere naturală, cel puțin în anumite familii, în părinți. Și la un moment dat se pierde. Se întâmplă ceva într-o zi, nu știu, o bătaie, un țipăt, un conflict, un divorț, orice.
Și copilul își pierde încrederea. Pentru el Dumnezeu sau divinitatea erau părinții și odată cu pierderea încrederii în părinți, el pierde încrederea în orice este mai mare decât noi. Deci, practic, un copil, încrederea în el se bazează foarte mult de prezența părinților acolo. Capacitatea lor de a fi prezenți, nu neapărat de prezența fizică. Capacitatea lor de a fi prezenți. Capacitatea de a fi prezenți în relație, cu bunăvoință, cu resurse, cu încredere, cu iubire. Păi și cum se face, Ion, că am observat foarte mult, uitându-mă asupra și ceea ce a scris Bert Hellinger, cât și ceea ce am văzut în constelații, faptul că mulți dintre copii rămân loiali comportamentului părintelui pe care l-au judecat. Da. Dacă părinții se despart și copilul intră în sfera de influență automat, în sfera de influență a părintelui de care depinde supraviețuirea lui, de părintele cu care rămâne, iar părintele celălalt este respins, este considerat cel rău, cel care a greșit, atunci copilul dezvoltă, iubirea copilului devine ascunsă și se transformă în imitație, ceea ce noi numim în constelație loialitate. Este o iubire, este aceeași iubire care până într-un punct a fost conștientă, după care a devenit inconștientă. Este aceeași iubire. Copilul în felul acesta îl păstrează în sufletul lui pe părintele care lipsește. Deci, pentru copil nu e posibil să nu-și iubească părinții. El îi va iubi mereu. Dacă nu recunoaște, va recrea în viața lui propria povestea părintelui. Și atunci o să-și dea seama de ce am devenit eu exact ca tata sau ca mama. Pentru că i-am iubit, de fapt. De ce am divorțat exact ca părinții mei? De ce am făcut? Pentru că i-am iubit. Dar eu n-am știut asta, n-am crezut asta. Eu am crezut că tata e ăla rău și că uite că de fapt am devenit eu ăla rău. Sau mama este cea rea și uite că eu am devenit cea rea. Da, uite. Asta apare pentru că noi nu avem maturitate spirituală. De ce? Noi tratăm lucrurile în termen de bine și rău. Ce e bine și ce e rău, le tratăm după interesele noastre, le tratăm după mintea noastră. Adică atunci când ne uităm la lucruri, noi le vedem din sfera noastră obișnuită, din mintea noastră obișnuită, care este mintea convențională care a creat toată această lume, bazată pe diferență, pe a gândi, pe a raționa. Iar asta înseamnă a trasa o linie într-o realitate care e unitară, a trasa o linie între ce îmi face bine și ce îmi face rău. Și ceea ce îmi face bine este binele, ceea ce îmi face rău este răul. Dau numai un exemplu foarte generic, dar de fapt noi, toată viața noastră este bazată pe concepte polare. Tot comportamentul nostru, toate deciziile noastre, pentru că noi ne dorim profund să ne îndreptăm către bine și să fugim de rău. Și acum, când venim într-o relație cu sisteme de valori validate în timp, cum a supraviețuit familia X și familia Y și ne simțim atrași de o persoană diferită de noi, care are alte sisteme de valori, seamănă cu noi, dar în același timp e diferită, ne trezim că ce e bine pentru noi e rău pentru persoană și ce e rău pentru persoană e bine pentru noi. Și intrăm în conflict valoric. Și în loc să ne raportăm la iubire, o iubire care transcende aceste delimitări, noi ne raportăm la dreptate. Cine are dreptate, cine a fost la bun, cine a fost la rău. În realitatea sufletului, realitatea profundă a sufletului, sau cum spune Bert Hellinger, în marele suflet, sau în iubirea spirituală, aceste distincții există, dar nu sunt relevante. Adică dacă vrei să te vindeci, trebuie să crești spiritual. Deși constelațiile au pornit ca o psihoterapie și s-au maturizat ca o psihoterapie, la un moment dat Bert Hellinger a văzut că sfera psihoterapiei este depășită și că apare un alt nivel. Din experiența lui a apărut un alt nivel de vindecare și un alt nivel de interacțiune între clienți și problematica lor, care se desfășoară altfel, ca și cum ar fi o altă realitate. Și a spus, asta e realitatea spirituală. Și atunci, ca orice psihoterapie de profunzime, care
testează limitele psihoterapiei, a trecut dincolo de aceste limite, a trecut în transpersonal și în transcendent, astfel încât Bert Hellinger nu mai consideră că e o psihoterapie. Deși a pornit din psihoterapie, consideră mai degrabă că este o filozofie de viață practică. Adică cu aspecte practice, așa cum erau filozofii la începuturile filozofiei, ei erau de fapt vindecători. Erau psihoterapeuții antici, să spunem. Cam așa s-a întâmplat. Da. S-a dus la limite și a ajuns în spiritualitate. Pentru noi este ca o invitație la maturizare spirituală, pentru că, de fapt, constelațiile sunt superflue, dacă e corect termenul ăsta, total insignifiante și irelevante dacă le tratezi ca psihoterapie. Poate că sunt psihoterapii mult mai eficace decât constelațiile. Și dacă vine un psihoterapeut și nu pricepe nivelul spiritual, atunci el o să spună asta e o manipulare, e o prostie, e orice altceva. Însă, în momentul în care ți se deschide mintea și inima către nivelul spiritual, atunci vezi că este altceva și este și foarte practic, utilizează instrumente terapeutice, dar depășește sfera terapeutică. Merge în cu totul alt spațiu. Dar utilizează foarte mult instrumentele terapeutice. Însă, principala cale de vindecare este conectarea cu un câmp mai mare decât, să-i spunem, sufletul persoanei, dacă putem spune așa, sau sufletul colectiv. Este marele suflet. Vindecarea e ca un cadou, e ca un dar care vine atunci când te deschizi și când renunți la orice dorință de a face ceva, de a obține ceva și la identitatea ta și la identitatea ta de victimă și la mintea ta. Ești deschis, ești prezent acolo și odată ce ești prezent începi să primești cadourile. Îmi place foarte tare cum explici calm și o voce caldă de ascultat. Dragii mei, suntem prezenți și pe Spotify, în curând și pe Apple Podcast. Ai menționat mai devreme că practic noi îi purtăm cumva pe membrii familiei de origine în noi, Da. și că nivelul de conectare din constelații se întâmplă în noi. Da, asta este perspectiva mea. Nu știu cum gândesc ceilalți. Nu l-am auzit pe Bert Hellinger să-și pună problema asta. Dar eu, ca psihoterapeut, știind că mintea noastră funcționează pe baza imaginilor, eu știu că sunt imagini conștiente și imagini mai profunde inconștiente. Imagini e un termen generic. Noi putem să-i simțim în corp pe strămoșii noștri. În ADN-ul nostru cu siguranță. Sunt toți aici. Suntem epigenetica și toate. Da, și în toate organele noastre. Uneori un organ rezonează cu un alt strămoș de al nostru, se deconectează de întregul care suntem noi. Deci noi îi purtăm în interiorul nostru pe toți cei de dinaintea noastră. Și suntem conectați cu ei. Și ce avem de făcut? Aici este, să spunem, secretul. Noi trebuie să devenim conștienți de ceea ce ne afectează și de sursa lucrurilor care ne afectează și să le respectăm. Astfel încât să le începem să facem distincții în interiorul nostru, să ne separăm, vorbim noi în psihoterapie, să ne separăm de ceea ce s-a întâmplat înainte prin respect, prin loialitate, prin a privi cu demnitate pe cei care au fost înaintea noastră, a privi cu demnitate suferința lor, a nu mai încerca să-i ajuți, să-i salvezi, pentru că dacă vrei să-i ajuți, asta vine dintr-o judecată. Pentru că tu crezi că este ceva de salvat. Doar că iubirea spirituală nu crede că e ceva de salvat. Știe că fiecare viață este demnă, suficientă, perfectă și nu are nevoie de nicio ajustare. Dar noi, pentru că nu avem această iubire spirituală, noi considerăm că, vai, ce a pățit bunicul, ce a pățit bunica, ce s-a întâmplat, că a murit mai devreme, a avut o boală, considerăm boala ceva negativ, considerăm moartea ceva negativ, considerăm... Nu înseamnă că confruntându-ne cu ele în viața reală, trebuie să le acceptăm și să ne înclinăm.
ci problema se pune în interiorul nostru, cum ne vindecăm, cum mergem mai departe când ceva este deja întâmplat. Practic, uite, aici îmi subliniez și eu în momentul ăsta înțeleg mai mult cum funcționează constelațiile, îmi doresc foarte mult să aprofundez cât mai multă informație de aici, pentru că mie mi-au schimbat viața, adică sunt un exemplu viu și le-am povestit oamenilor multe dintre experiențele mele. Practic, noi în momentul în care avem un strămoș, spre exemplu, avem în linia noastră un violator, rezultă un copil, iar copilul îl poartă pe violator în el. Da. Te rog să mă corectez dacă greșesc cu ceva. Și pentru ulterior, că e tatăl lui. Da, și deci atunci îl poartă ca tata al lui, dar în același timp îl poartă ca abuzator al mamei. Asta, de exemplu, ce mi-ai spus tu, e o situație extrem de grea. Pentru că dacă tu îți iubești tatăl, ceea ce este firesc, da, să-l iubești, atunci îl iubești în același timp și pe abuzatorul mamei tale. Și tu trebuie să unești cele două realități. Omul ăsta este bun sau este rău. Da. Iar asta nu se poate uni decât în Dumnezeu, decât într-un spațiu în care distincția între bine și rău nu mai este relevantă. Nu că n-ar fi relevant, ea este relevantă în viața noastră. Violatorul trebuie să meargă la închisoare, da? Da. Dar pentru un om care vrea să se vindece, o situație de genul acesta, tratată cu mintea, este insolvabilă. Nu ai cum să rezolvi așa ceva. Nu poți să rezolvi decât într-un tărâm spiritual, dintr-o viziune spirituală. Cu o iubire spirituală. Adică tu trebuie să mergi dincolo de bine și rău, dincolo de accepțiunea obișnuită a binelui și a răului, ca să poți să te uiți cu compasiune, să vezi destinul, să vezi soarta, să vezi că de fapt viața ta pe asta se bazează, să te înclini în fața suferinței mamei, să nu judeci pe tatăl tău pentru că așa, destinul are multe aspecte ascunse și misterioase și de fapt noi nu înțelegem de ce s-a întâmplat așa. Însă de multe ori există un determinism. Nu sunt întâmplări. Noi credem că sunt întâmplări, dar nu sunt întâmplări. Dacă te dai timpul în spate, dacă am avea acces la nu știu câte generații, am vedea de fapt că e o încercare de reparare tot traumatică a ceva ce s-a mai întâmplat înainte. Dacă, de exemplu, într-o familie avem o victimă, într-o generație, în următoarea generație e foarte posibil să avem un abuzator. Dacă avem o victimă, în generația următoare apare un abuzator ca să echilibreze. E posibil, exact. De ce? Pentru că o victimă sau familia victimei face o diferență foarte clară între abuzator și victimă. Dar din perspectiva spirituală, cele două destine vor fi pentru totdeauna împletite. Nu mai putem să vorbim despre victimă fără abuzator, pentru că noțiunea de victimă fără abuzator nu există. Există o victimă, există abuzator. Așa cum noțiunea de copil nu există fără părinte. Există copil, există părinte. Există copil, există tată. Există mamă. De aceea noi punem accentul pe structura familiei. Chiar dacă tatăl n-a fost prezent, dacă nu l-ai cunoscut niciodată, el există. El trebuie să existe și tu trebuie să ai o imagine despre el. Așa și cu victima. Ea este împletită pentru toată viața cu destinul abuzatorului și destinul abuzatorului este împletit cu destinul victimei pentru toată viața. Cine vrea să le despletească? Victima, familia victimei zice, acolo este rău întruchipat, trebuie să nu ne mai amintim de el sau trebuie să-l pedepsim, el nu merită demnitatea umană, îl demonizăm și familia abuzatorului spune trebuie să uităm ce s-a întâmplat, trebuie să nu ne mai aducem. Și amândouă practic ignoră una victima, una abuzatorul. Sau se simt copleșite și, de exemplu, familia abuzatorului de obicei se abuzează. Hellinger o spune într-o carte care mie îmi place foarte mult și o consider un soi de Biblia constelațiilor, dacă pot vorbi în termeni ăștia, Rising in Love, creșterea în iubire. E tradusă și în română? Nu este tradusă. Rising in Love. El spune că atunci când un criminal ucide o persoană,
el își pierde instantaneu sufletul. Pentru că el consideră că are dreptul și își exercită cu îndreptățire asta și el crede că poate să ia ceva ce el nu a dat niciodată, și anume viața unui om care vine din altă sursă, atunci el își pierde sufletul, își pierde dreptul de a fi în contact cu sufletul lui. Și sufletul unde se duce? Se duce la victimă. Din acea clipă el începe să-și caute sufletul, pentru că el simte că îi lipsește ceva. Și își caută sufletul toată viața și nu-l va găsi niciodată decât atunci când se va uita în ochii victimei. Wow. Și această Dar informație... înainte de asta, el este judecat, ostracizat de toți ceilalți, își pierde demnitatea și practic intră într-o buclă din care nu mai știe cum să mai iasă. În același timp, membrii familiei, dacă ucigașul, de exemplu, se simte îndreptățit, din diverse motive. De exemplu, am fost la război. Ce se întâmplă la război? Se omoară. Ucidem, că doar nu mergem la grătar sau la un meci de fotbal. Da. Deși fotbalul e tot un fel de război, dar nu mor oameni. Da. Da, asta e diferența și de aceea e bine să avem sporturi și de aceea e bine să avem olimpiade, că avem războaie mondiale la care nu moare nimeni. De fapt, ne bucurăm cu toții. Când un om merge la război, chiar dacă el este pus să ucidă și primește și decorații, este erou pentru cei care l-au trimis și a apărat patria. Da? Dar e un contrast foarte mare. Acum văd dintr-o altă perspectivă, ești erou, dar tu ai ucis. Da. Din perspectiva neamului tău și a Dumnezeului colectiv, care este un Dumnezeu fals, Dumnezeul nostru care te-a trimis la război și te-a legitimat, tu ești un erou. Sigur, dacă ți-ai apărat țara, este altceva, adică ai o circumstanță atenuată, dar tot ai ucis. Ca urmare, practic ai încălcat unitatea între două ființe umane sau între tine și mai multe ființe cât ai ucis. Ca urmare, sufletul tău nu mai este niciodată în liniște și tu ori pornești un proces spiritual. Apropo de asta, este un film care îmi place foarte mult, Ostrov, nu știu dacă... Ostrov este un film rusesc. Mie, iartă-mă de glumă, iertați-mă, suna vin. Ostrov e vorba de un mistic rus care în timpul războiului a trăit o dramă. A fost pus de un ofițer german să-l ucidă pe capitanul lui. Și el a tras, mai mult germanul i-a apăsat pe trăgaci, a tras, a omorât o ființă umană care era prietenul lui, camaradul lui. Acela a căzut în apă, iar el, toată viața lui, a început acest proces spiritual. Adică a trăit acest sentiment de vinovăție și a știut că sufletul lui e pierdut și n-a făcut decât să-l caute în Dumnezeu. Și a devenit un mare mistic și un mare vindecător. Și la un moment dat a venit la el un general, mare erou al Uniunii Sovietice, care de fapt era acest capitan. Wow! Da, el l-a recunoscut și a venit cu fiica lui care avea probleme. Pentru că omul a rămas toată viața cu sentimentul de vinovăție, iar celălalt a devenit un erou. Da. În sfârșit, ideea este că odată ce ai rănit un om, tibetanii vorbesc că unul dintre cele mai mari păcate este să răpești unui om speranța de iubire. Pentru ei a ucide înseamnă să-i ucizi sufletul, să ucizi iubirea. E o rană la fel de mare ca uciderea fizică. La noi, în credința noastră ortodoxă, e să nu ucizi. Dar există o poruncă și mai puternică și anume să nu-ți faci un Dumnezeu fals. Da, despre asta putem să discutăm altă dată. Odată ce ai ucis, între ghilimele, odată ce ai strivit sufletul unui om sau speranța lui legitimă de a fi iubit, de a fi fericit, ai săvârșit un păcat împotriva spiritului. Putem spune că această ucidere a sufletului se întâmplă și atunci când există un adulter? Sau da, ucizi iubirea. Ucizi în multe feluri. Ucizi încrederea, ucizi speranța de fericire, ucizi un om care trece prin așa ceva, câtă încredere mai are după aceea în următoarea relație? Cât îi ia să-și refacă încrederea? Oare și-o mai reface vreodată? Adulterul, violul, incestul,
orice fel de... Sigur, este o extensie foarte mare a termenului de a ucide, dar ideea este următoarea, îți pierzi sufletul, adică tu în adâncul inimii devii liniștit pentru că tu știi că ai săvârșit o greșeală, o eroare împotriva unor comandamente mult mai mari decât dreptatea umană și gândirea umană și valorile umane. E ceva care ne ghidează pe toți și care are grijă de toți. Și tu ai sfidat pentru că nu primești astăzi efectul, imediat cum ai făcut. Îl primești peste o generație, peste două, peste 10 ani, peste 20 de ani și îți aduce aminte cum ai greșit. Uite, aș duce un pic discuția către familii, în sensul în care, într-o carte pe care ai tradus-o tu, Fericirea care durează, a lui Hellinger. Eu doar am sponsorizat-o. Sau ai sponsorizat-o? Știu că era scris. L-am întrebat pe Bert Hellinger dacă îmi recomandă o introducere. De ce? Pentru că el nu a scris o introducere în constelații. Nici n-a vrut să scrie o carte despre constelații. Au scris-o prima dată doi autori germani. Mă rog, unul era deja, Hunter Beaumont era deja profesor în Statele Unite, iar celălalt era profesor am uitat, în Germania, undeva la o universitate de prestigiu, Gunther Weber. Ei au scris-o, pe care el a mai scris, dar erau de alt nivel. Și bineînțeles că au fost extrem de cumpărate și utilizate aceste cărți, dar la un moment dat s-a trezit că au scris alții introducere în constelații și s-a apucat și a scris și el o carte care se numește Glück das bleibt. Glück das bleibt, cred că traducerea este corectă, izvorul nu se uită niciodată înapoi sau, nu mai știu, norocul care durează sau fericirea care durează, nu mai știu exact termenul, însă este o introducere care poate fi, e foarte accesibilă. Da, e ușoară de scris, de citit, pardon. Practice. Da, acolo, dragii mei, Mirengo, gazda noastră, ca de obicei, îi găsiți pe Nicolae Titulescu 119, decorații în interioare de la perne, canapele, jaluzele și multe altele, găsiți pe mirengo.ro. Puteți să lăsați voi un follow dacă ați găsit informații importante pentru voi. Aștept întrebările voastre în comentarii și vă puteți înscrie în comunitatea Copacul Vieții, link în descriere, și voi pune de data aceasta și cărțile lui Bert Hellinger în descriere, câte un link către ele. În cartea respectivă, Fericirea care durează, mi-aduc aminte cumva aceste sunt două familii și se atrag pentru un soi de uniune, dacă pot să-i spun așa, ca un membri ai lor să devină un cuplu, însă scopul acestei uniuni nu este neapărat relația celor doi, ci echilibrarea, dacă pot să-i spun așa, între cele două Dezechilibrele, da. Echilibrarea dezechilibrelor din fiecare familie. Cu alte cuvinte, noi avem nevoie de ceilalți. Ce e mai greu aici este să descoperim de ce. De ce, da. De ce noi avem motive, ne simțim atrași. Uneori lumea zice, da, cum te-ai simțit atras tu mai de ăla sau de aia? Ce ai văzut tu la el? Dar, de fapt, este ceva acolo care depășește, cum să spun eu, capacitatea noastră obișnuită de a înțelege și cred că în timp și cu atenție, cu deschidere sufletească, am putea să-i dăm de cap. Până în clipa de față, eu cred că majoritatea care i-au dat de cap doar retroactiv. Adică în timpul relației, de ce suntem noi împreună, e cam greu de spus. După, poți să ai niște intuiții. Eu știu dacă vreodată poți să afli cu adevărat, nu știu. Da, e un mister. E un mister. Hellinger spune că pe noi ne ghidează misterul, că este marele suflet sau câmpul acesta spiritual care ne leagă pe toți și în care noi suntem toți împreună, suntem unul și același. Acest câmp are propriile lui legi
el generează, să spunem, viața noastră și că noi, înțelegând și aliniindu-ne cu acest câmp, putem să contribuim într-un mod activ la viața noastră. Hellinger nu spune exact așa că poți să-ți creezi viața, metoda Sedona zice, ok, poți să-ți creezi viața, dar el spune că poți să te aliniezi cu legile spiritului, să le respecti și să te lași ghida de ele. Și ele te vor ghida acolo unde trebuie să te ducă și că nu prea ai tu atât de multă libertate cum crezi. Că e o iluzie, libertatea asta. Evident că poți să te forțezi, doar că toți curgem în același fluviu și unii ajung foarte obosiți la capăt, da. și mândri de ei că au văzlit și au notat împotrivă. Da. Că zice că e mai bine să te relaxezi, te mai uiți pe un mal, mai faci o baie, mai stai la plajă, mai mănânci ceva și mergi cu fluviu, mergi cu apa. Practic suntem o unitate, am putea spune, și este nevoie să ținem cont și de oamenii pe care avem în jurul nostru, chiar dacă nu sunt apropiați sufletește. Nu suntem o unitate. Suntem unul și același. Unul și același. Dar noi nu trăim în această mentalitate. Noi trăim în mentalitatea diferenței. Și oamenii au o conștiință, să spunem, în diverse grade în care trăiesc această diferență. Cei care trăiesc diferența asta cel mai acut sunt cei care săvârșesc crime, cei care merg la război. Pentru că acolo nu mai ai de-a face cu oameni, ai de-a face cu inamici, cu dușmani. Da. Toate lucrurile acestea au consecințe. Sunt traume pe care nu știu dacă vreodată o să le rezolvăm. Sunt rupturi majore în adâncul ființei umane, care după aceea au efecte în cascadă. O generație, 2 generații, 5 generații. De unde putem să știm? Suntem unul și același. Dar, în clipa de față, ceea ce spun este o afirmație fără acoperire. Că am putea să spunem asta atunci când simțim asta, că suntem unul și același. Dacă simțim că suntem unul și același, atunci trebuie să ne fie rușine să vorbim. Pentru că ce să spunem, cui să-i spunem? Înțelegi? Da. Și cine să-i spună? Adică eu îmi spun mie, eu care știu deja, îmi spun mie ceva ce știu deja. Banal. Da. Noi trăim în același timp cu piciorul în 2 lumi. Trăim cu un picior în lumea asta obișnuită și cu un picior în lumea spirituală. Dar nu avem comunicarea între cele 2 lumi. Și ce avem noi de făcut și ce ne ajută constelația este să vedem că cele 2 lumi comunică, că vrem sau că nu vrem și că putem să creăm o punte între ele. Și să trăim, să fim în lumea noastră obișnuită, dar nu din lume. Adică exact cum spunea Iisus. Din ce am mai prins eu, Ion, pe zona asta de sisteme familiare, se creează niște încurcături, spre exemplu. Încurcătură ce poate însemna? Poate însemna că eu, tatăl, plec de acasă din familia mea, din unde soția, copii, chestii de genul ăsta, și plec cu o femeie pentru 2 ani. După care mă întorc. Observ în timp, spre bătrânețe, tatăl spune să nu faci copilul meu ca mine. Însă el repetă această încurcătură. Cum putem noi rezolva sau cum pune în ordine, cum se pune în ordine într-o constelație această încurcătură? Nu știu dacă am formulat iarăși întrebarea. Te-am înțeles. Da. Înțeles. Cum, să zicem, ne eliberăm de efectele unor lucruri care s-au întâmplat Așa. Păi în situația asta specific, de exemplu, copilul ar trebui să înțeleagă dacă l-a judecat pe tatăl lui, dacă l-a respins, dacă l-a judecat, dacă l-a devalorizat. Pentru că dacă l-a devalorizat, cu precizie matematică, va face la fel. Cu precizie matematică. Nu în primii 10 ani de viață, la un moment dat. S-ar putea chiar la aceeași vârstă ca și tatăl. E foarte important și dacă mama copilului și-a devalorizat soțul, deci toată situația a fost judecată, ea n-au ajuns la pace, n-au ajuns să integreze
povestea, să ajungă la pace cu povestea și atunci cumva sunt condamnați la repetiție. Ce ar trebui să facă copilul? Ar trebui să se delimiteze, să se diferențieze, în primul rând, de responsabilitățile tatălui. Să-i spună tatălui în constelație, nu în față: tată, eu renunț să te judec. A fost dureros pentru mine și te-am judecat pentru că a fost dureros și nedrept față de mama. Dar acum îmi dau seama că eu nu am dreptul să te judec, că lucrurile sunt mult mai profunde decât am putut eu să le înțeleg și sunt niște pârghii pe care nici acum nu le înțeleg și mă retrag din judecată. Eu nu am dreptul să te judec. Nu este în dreptul meu să te judec pe tine. Dar ceea ce ai făcut tu rămâne cu tine. Adică tu mai departe îți porți consecințele și răspunzi în conștiința ta pentru ce s-a întâmplat. Și atunci Din punctul meu de vedere, da, mai încă un pic. Din punctul meu de vedere, tu rămâi tatăl meu, te respect și te onorez în sufletul meu și am un loc bun în sufletul meu. Accept ceea ce s-a întâmplat cu tine, accept această fază din viața noastră și o să am eu grijă de copilul din mine care a suferit. De obicei asta nu se pune în constelații, pentru că se lucrează doar sistemic. Și sistemic e prea puțin. Adică aici trebuie să vezi că tu înțelegi o parte din tine, cea deșteaptă, înțelege, e atinsă, dar mai este o parte care zice: stai un pic, dar 2 ani de zile nu știu de tata, n-am avut de mâncare, mama a plâns, a suferit. Nu e chiar așa ușor. Ce fac eu cu toată durerea asta? Și tu ți-asumi responsabilitatea și spui tatălui: de copilul din mine care a suferit mă voi ocupa eu. Adică eu sunt adult și stau de vorbă cu copilul din mine și am grijă de copilul din mine, am grijă de suferința lui. Nu pot să dau vina pe tine toată viața. Și în un moment în care trebuie să constat că sunt adult și că pot să fac ceva. Eu pot să repar în mine ceea ce s-a stricat și care nu mai poate fi reparat. În același timp trebuie să respect relația părinților, că poate îi judecă, poate le spune: uite, voi n-ați fost capabili să aveți o relație bună. Mamă, trebuia să divorțezi, nu trebuia să-l mai primești. Sau mamă, tu l-ai izgonit. Nu știu. Sau cealaltă femeie este desconsiderată, l-ai furat pe tata. Deci sunt mai multe lucruri care sunt desconsiderate și cu toate trebuie să ajungem la pace. Cine judecă? Este un copil care a suferit. Un copil care nu și-a dorit asta. Și atunci, iarăși spun, vă respect relația, vă onorez ca părinții ai mei. Ăsta e nivelul spiritual. Și apoi nivelul psihologic care spune: și o să am eu grijă de ce a rămas în mine nevindecat. Adică eu sunt adult și mi-asum responsabilitatea pentru viața mea și pentru consecințele pe care. Și așa ne separăm și în același timp avem grijă de noi înșine. Și atunci șansele scad ca omul să repete povestea. Și atunci am văzut transformări în sensul ăsta și în relația de cuplu existentă a omului respectiv. Absolut. Da. Absolut, pentru că el înțelege că aduce în relația de cuplu fricile lui sau furia lui din relația din copilărie, din relația părinților. Sunt mulți care spun: eu nu o să fac niciodată ce a făcut mama sau nu o să fac niciodată ce a făcut tata. Și de fapt vine cu o presiune interioară de a face la fel. De ce? Pentru că din perspectivă spirituală noi suntem unul și același. Când judeci pe cineva, câmpul spiritual zice: păi te judeci pe tine. Înseamnă că și tu vei face la fel. Să vedem, pe tine te ierți? Ia să vedem, ești mai bun? Pentru că practic noi conținem jumătate din mama, jumătate din tata. Sau suntem jumătate. Da. Cumva. Deci aici în constelații sunt mai multe niveluri de lucru. Primul nivel era, să spunem, foarte apropiat de psihoterapie. Al doilea nivel este mai degrabă sistemic, adică spune: există un întreg, ne raportăm la întreg. Și al treilea nivel este mai degrabă spiritual. Adică avem toate 3 nivelurile și de multe ori facilitatorul lucrează dintr-un nivel pe care l-a înțeles el mai bine. De exemplu, eu ca psihoterapeut, prima dată am început mai cu psihoterapie, adică acolo vedeam eu. După care am înțeles mai bine, mai profund, după care am înțeles și mai bine și mai profund și
cred că mă dezvolt în mod natural, așa cum s-a dezvoltat Hellinger. Hellinger n-a lucrat la sfârșit cum a lucrat la început. A spus, până aici am lucrat așa, nu mai e valabil. Până aici am lucrat așa, nu mai e valabil. Pentru că el, pe măsură ce s-a maturizat, pe măsură ce a fost învățat, că adevăratul învățător nu este Hellinger, este câmpul care ne unește pe toți, câmpul spiritual. Acest câmp spiritual ne învață dacă suntem deschiși, dacă nu vrem să ne impunem voința noastră despre bine și rău, el ne arată care este soluția și de ce. Și Hellinger a fost învățat să renunțe și la aia și la aia. A văzut că, de fapt, vindecarea profundă vine dintr-un alt spațiu și în ultima perioadă a carierei lui profesionale, a maturizării lui profesionale, el era omul care știa să aștepte. Adică asta făcea. Știa că este o altă forță, o forță spirituală care lucrează prin noi, dacă îi dăm voie, și el îi dădea voie. Era primul. Are o meditație care se numește The Door, ușa. Și spune, vine un moment în constelații în care te afli în fața unei uși și nu știi ce să faci. Și nu faci nimic decât să aștepți. Și aștepți până când se deschide singură. Trebuie să ai răbdare să aștepți. De ce? Pentru că în tot timpul ăla, partea terapeutică din tine zice, trebuie să faci așa, altă zice, fă așa. Dar de ce stai? Dar de ce? Și clientul la fel și grupul vrea să întâmple ceva. Și tu trebuie să ai răbdare să te oprești, să ai grijă de toate impulsurile astea și să le înfrânezi, să le dai deoparte și să înțelegi că pe toate trebuie să le predai în fața unei forțe mai mari, care știe cu adevărat, care știe soluțiile și ale cărui răspunsuri sunt întotdeauna creative, creatoare. De aceea orice constelație este un dar, o constelație făcută bine, corect, din câmpul spiritual este un cadou, este ceva ce n-a mai fost niciodată, este o soluție pe care poate niciodată n-ai văzut. Nu poți să repeți soluțiile de la o constelație la alta. Deși unele observații se păstrează, nu întotdeauna se păstrează. Și Hellinger în ultima parte când l-am prins eu, făcea constelații la acest nivel. Foarte greu de înțeles. Foarte mulți au și decolat de la Hellinger. S-au retras pentru că nu pricepeau ce face Hellinger. De ce? Pentru că nu e vorba de priceput, e vorba de crescut. Și eu nu cred în creșterea asta artificială la incubator. Pui facilitatorul, în 2 ani de zile, pac, a explodat și știe tot ce știa Hellinger. Nu cred în asta. Eu cred că trebuie să trecem prin aceleași faze, poate mai scurte, ca și Bert Hellinger. Și să ajungem în mod natural să percepem ultima fază a dezvoltării lui. Deci, ultima fază a dezvoltării lui era așa. Spiritul unește ceea ce mintea desparte. Și ultima fază era o fază a reconcilierii pe care nu o mai tratai din perspectivă psihoterapeutică. Dar psihoterapia este implicată peste tot și este utilă. Până într-un punct în care îți dai seama că nu este suficient. E mai mult. Dar nu poți să o negi și nu poți să o îndepărtezi, ci trebuie să-i dai un loc. Da, foarte frumos spus. Cum am prins eu pierderile din neam, din istoria de neam, să zicem păduri, să zicem averi, da. Averi mari, ele... Sunt pierderi sau nedreptăți? Nedreptăți. Poți să pierzi la poker. Da. Și atunci... Nu. Nedreptăți, da, ai dreptate. Nedreptăți în sensul în care, spre exemplu, s-au confiscat păduri. Da. Și unul dintre urmași, la un moment dat, ajung în boală. Într-o boală de multe ori incurabilă. Putem spune că e un semnal de alarmă în sensul în care avem nevoie să recuperăm acele bunuri luate pe nedrept? Sau care e sfera aici? Eu până acum nu am... Dacă abordăm sistemic asta, putem spune că nedreptatea se cere reparată. Da? Și că e ca și cum primești din partea familiei o misiune, repară nedreptatea. Dar
Aici avem două variante. Una e să o repari în exterior, du-te și recuperează, ca să fie pace în familie. Iar a doua este să te maturizezi spiritual și să-ți dai seama că de fapt nu ți aparține nimic și că totul ți aparține. Și că abundența este altceva decât să recuperezi lucrurile acelea, să faci dreptate. S-ar putea ca tu să te califici la un nivel foarte înalt în viață și să ai foarte multă abundență în viața ta, făcută pe munca ta, dar mult mai ușor decât alții. Ca și cum ai primit o binecuvântare, să recuperezi, dar muncind. De exemplu, nu neapărat recuperând acea pădure. Am văzut ambele variante. Să recuperezi ceva e una și cealaltă variantă este să te bucuri de viață pentru că vei recupera, ți se va da. Pentru că divinitatea are întotdeauna grijă să echilibreze lucrurile. Poate că ești un norocos. Poate că, nu știu, viața îți oferă foarte ușor niște lucruri sau poate că ai niște talente care atrag foarte multă abundență. Ca și cum primești o binecuvântare. Dacă îmi primești binecuvântare, când spui bunicule, străbunicule, ție ți s-a făcut o mare nedreptate, ai o mare durere, ai un loc frumos în inima mea, înțeleg că este o perspectivă mult mai profundă și misterioasă pentru care aceste lucruri s-au întâmplat, pentru că Dumnezeu le-a lăsat să se întâmple. Și mă înclin în fața ta și ai cel mai frumos loc în inima mea. Și ești cea mai frumoasă parte din sufletul meu. Și te respect și nu consider că această nedreptate îți distruge demnitatea. Tu în fața mea ești cea mai frumoasă și cea mai demnă persoană pe care o... Înțelegi ce spun? Da, înțeleg. Adică eu fac reparația în suflet. Nu neapărat în realitate. Și făcând lucrul ăsta, bunicul mă privește cu dragoste și zice, wow, ce deștept e ăsta. Bă, sunt mândru de tine. Asta e o binecuvântare. E ca și cum îți însoțește pașii într-un mod, să spunem, inconștient. Te sprijină de undeva, e ca un înger păzitor. Și te sprijină în deciziile tale, în ce ai tu de făcut. Și îți apare norocul altfel. Da, uite. Nu este neapărat un blestem. Depinde ce faci tu cu situația. Tu poți să o consideri un blestem și să fii chinuit toată viața, că n-ai recuperat, că te îmbolnăvești, că nu știu ce, sau să o consideri o binecuvântare, ca să înțelegi că adevărata abundență nu-ți poate fi luată și ea este conectarea cu sine, conectarea cu Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu e totalitatea. Când ai sentimentul de totalitate și nu mai ai sentimentul de Ion, Vasile, Gheorghe, fiul lui ăla care nu știu ce i s-a întâmplat, când nu mai ai această identitate limitată la persoana ta sau la familia ta, ci ai o altă identitate, atunci nu simți că îți lipsește ceva. Și tocmai acest sentiment al abundenței îți aduce în viața ta, pentru că e mult mai ușor pentru tine să deschizi totul. Și ți se deschide totul. Da, în istoria mea de neam, nu știu dacă am mai redat aici, a fost așa. Străbunica pe linie maternă s-a măritat cu un sărăntoc din Telorman. Ea venind din Dobrogea. În Dobrogea aveau pământuri, era din neam de Chiaburi, dacă nu mă înșel. Nu existau chiaburi. Chiaburi au fost definiți de comuniști. Mă rog. Chiaburi este o definire ca să poată să le ia din avere, să-i considere exploatatori, pentru că trebuia să stabilească niște standarde și au dat vreo 5 decrete și azi erai chiabur dacă aveai 100 de găini, mâine erai chiabur dacă aveai 50, peste o lună erai chiabur dacă aveai 10 și vindeai 2 ouă. Deci definirea asta de chiabur este o definire ideologică. Chiaburii nu erau oameni care exploatau alți oameni, erau oameni muncitori. În primul rând că mulți dintre ei au fost împroprietăriți în urma primului război mondial, unde s-a plătit cu sânge. Și regele le-a promis împroprietărirea și s-au desfințat marile moșii și au primit oamenii care au fost la război. Au primit câteva hectare, pentru ei era aur curat. Dar s-a plătit cu sânge și a fost o promisiune a regelui. Promisiunea din primul război mondial a fost în urma acelui mesaj pe care știm cu toții, pe aici nu se trece. Ce aveam acolo? O armată de țărani în opinci, cu coase,
Adică o armată nedotată, pe care au Da. dotat-o în cele din urmă francezii, care se lupta cu cele mai puternice armate ale momentului. Germania, Austro-Ungaria și inclusiv Bulgaria. Prietenii noștri bulgari și nu știu dacă nu erau turci, nu erau. Deci ăștia, da? Și care ne-au bătut. Și guvernul s-a retras și pe linia Galaznă-Moloasa, Focșani, Mărășești, Mărăști-Oituz, acolo a fost ultima linie de apărare. Dacă treceau de acea linie, aveau drum liber până la Iași, guvernul României cădea și statul românesc era desființat. Deci de acești oameni a depins soarta țării. Și regele le-a promis că le dă pământ, indiferent ce s-a întâmplat. Dacă ei mor, dă familii. Și ei atunci au făcut niște acte de curaj, au rezistat și au oprit ofensiva puterilor Axei până când au fost ajutați de francezi, de englezi, care practic au salvat România. De aceea în București sunt câteva bulevarde cu denumiri de general francez, general Berthelot, de exemplu. Că asta a însemnat salvarea identității românești. Altfel nu se știe cine eram. Eram sfâșiați, probabil ca și Polonia. Deci acești oameni au primit de multe ori pământ în urma acestor acte de sacrificiu și de luptă. După care au venit comuniștii și au zis, mă, voi sunteți exploatatori. Pentru că au venit rușii și au schimbat toată imaginea despre ce înseamnă bine și corect. Au spus oameni care exploatează alți oameni. Este adevărat că asta înseamnă la bază capitalismul. Dar nu a fost adevărat în toate cazurile. Și ei aveau nevoie ca să sărăcească populația, să-i aducă pe toți la același numitor și au dat, teoretic, au luat de la bogați și au dat la săraci. Dar au creat multe nedreptăți, pentru că astea au fost plătite cu sânge. De multe ori. Nu toată lumea a furat, nu toată lumea a fost coruptă. Unii au muncit foarte mult, unii au avut curaj, au făcut lucruri frumoase, mari, inclusiv la țară. Da, și o mică lecție de istorie la Copacul Vieții. Nu și-au mai găsit ulterior pământurile. Cum nu le-au găsit? Unul dintre fiii străbunicii a mers în Dobrogea să le caute, nu le-a mai găsit. Am înțeles. Au dispărut cumva. Au dispărut actele. Actele, da. Mizez pe efectul, da. Ulterior, un membru un străbunic din linia matern-paternă, total invers, s-a îndrăgostit de o țigancă și el a fost exclus din neam și nu i s-a mai dat pământuri. Erau mai mulți frați, care aveau sate. Ulterior, nu știu dacă e un efect al lor, să-mi confirm tu și poate dezvolți un pic efectul transgenerațional, ca să-i spunem așa, eu m-am apucat să-mi cumpăr pământuri. Interesant, vezi? Da, însă ai o dragoste față de pământ. Da. De fapt nu știi cu cine semeni, cu care dintre ei. Cui a fost dor de pământ? Care dintre ei a iubit pământul așa de mult? Oamenii ei erau legați de pământ. Ei iubeau să probabil cei din Dobrogea. Probabil cei din Dobrogea. Și m-am potolit, conștientizez acum în discuția cu tine, în momentul când am cumpărat o bucată dintr-o mare proprietate de boieri. Cum erau străbunicii pe linia matern-paternă. Da, fii atent, ai cumpărat-o. Am cumpărat-o, adică Dumnezeu, viața ți-a dat ce aveai nevoie ca să recuperezi. Și ai recuperat ceva. Da. Și poate fi un efect și o motivație. Și atunci la un este. Probabil că este o motivație. Poate că tu mi-ai zis că îți place să te duci, să stai acolo, să stai în ploaie, să lucrezi pământul. Deci o dragoste față de pământ. Și pământul îți dă înapoi. Îmi dă multă iubire înapoi pământul. Da, îți dă sănătate, îți dă tot ce ai nevoie. Și găini frumoase, da. Uite, acum mai avem un pic, dragii mei, o discuție foarte frumoasă, sper că vă place. Aștept aprecierile voastre, dacă e cazul, în comentarii sau altfel de întrebări. O întrebare și mergem spre final acum către copii, pentru că am aflat că ai și un proiect legat de copii. Și prima întrebare, până ajungem la proiectul tău, e așa. De ce oare copiii sunt influențați de relațiile neștiute?
Pentru că ele sunt neștiute doar pentru mintea noastră rațională. Dar ele, în câmpul care ne unește pe toți, întotdeauna adevărul este cunoscut. De aceea, de exemplu, așa zisa relație neștiută are efect și în relația de cuplu. Și copilul începe să fie atras de anumite lucruri și vorbește, spune anumite lucruri, te întreabă anumite lucruri și te gândești, mă, dar de unde știi asta? Uh-huh. Sau ți se pare așa că e o întâmplare? Nu e o întâmplare, el știe și exprimă. Pentru că toate lucrurile sunt cunoscute. Mai devreme sau mai târziu, de aceea și în constelații, secretele ies la suprafață. Și unele secrete trebuie să fie știute, iar altele care au legătură cu demnitatea nu trebuie să fie știute. Dar ele au efecte. În toată psihoterapia transgenerațională se vede că un secret are efect. Uh-huh. Și secretele care ne afectează trebuie să fie știute. Și atunci copilul tinde să scoată la suprafață. Da, copilul îl scoate la suprafață, vorbește despre el, se manifestă ca și cum îl cunoaște, deși nu îl cunoaște conștient, dar apoi poate să pună în act în viața lui. Mi-aduc aminte de un caz acum, e un pic mai ciudat, dar o să vorbesc despre el. Te rog. O persoană care a fost violată la 19 ani, a ținut secret, n-a vorbit niciodată despre asta. La vârsta de 19 ani, fiica ei, de care a avut foarte mare grijă ca nu cumva să fie violată, a pățit un accident la schi în care practic a fost penetrată ca și un viol cu un, cum îi zice? Un băț. Băț, da. Un băț de schimb. Și atunci mama a simțit nevoia să-i spună. Pentru că și-a dat seama că cele două evenimente au legătură. Exact la aceeași vârstă. Wow. A fost la fel de dureros. Dacă fiica ar fi știut, era un secret care se cerea spus. Dar mama s-a rușinat ca și cum ea ar fi fost de vină. Tocmai pentru că a fost o victimă. Ea nu a spus niciodată. Ea a fost afectată și copilul a perceput în sfera ei că anumite zone nu trebuie spuse și le-a manifestat. Inconștient. Deci, practic, unele evenimente se întâmplă... Alt exemplu, o persoană care era prostituată de multă vreme făcea prostituție în mintea ei ca fiica ei să aibă o viață bună. La un moment dat, și fiica a început să facă prostituție, deși ea nu știa despre mama ei. Și mama nu vrea să-i spună. Și în terapie, terapeutul i-a recomandat să-i scrie o scrisoare fiicei că nu mai este nevoie să facă asta, că ea nu mai face prostituție. I-a scris o scrisoare fără să-i o dea. Dar din momentul ăla, fiica s-a oprit. Foarte interesant. Secretele sunt cunoscute întotdeauna. Chiar dacă nu conștient. Ele rămân în memoria familiei și ele ies la suprafață la un moment dat. Și se repetă. Până când cineva își dă seama că lucrul ăsta s-a mai întâmplat. Dar apropo de asta, în cartea Rising in Love, Bert Hellinger spune că în marea majoritate a cazurilor, în spatele problemelor pe care le avem în viața noastră, cel mai adesea se află o crimă. 1, 2, 5, 10 generații în urmă. Că marea majoritate. De ce? Pentru că crima este abuzul cel mai mare pe care un om poate să-l săvârșească asupra altui om. Acum, dacă extindem perspectiva și ne ducem și la cele 10 porunci tibetane, că poruncile din religia tibetană seamănă foarte mult cu cele ortodoxe, probabil că toate păcatele împotriva iubirii au efecte asupra generațiilor următoare. Cum ai mințit, cum ai trădat, cum ai avut asupra. Și când când am lucrat cu Bert Hellinger, am avut șansa să lucrez cu el 2 constelații și am mai lucrat într-o altă constelație care nu era despre mine, dar era important rolul meu, era un rol central. Asta doar cu el, cu alții. Deci am avut șansa să lucrez și după ce am lucrat m-a întrebat ce simți acum. Iar eu, cu
deșteptăciunea mea terapeutică, am început să explic cum simțeam și nu știu ce, și m-a oprit, mi-a zis, nu-mi da niște definiri atât de exacte. El mă întreba, de fapt, ce se întâmplă, dacă sunt bine, dacă nu sunt bine, pentru că eu respiram ca și cum fusesem înnecat și de-abia am ieșit la suprafață. Și probabil de asta m-a întrebat, să vadă care e procesul meu energetic. Și eu început să-i spun ce s-a întâmplat în familia mea și mi-a spus, nu o defini. De ce? Pentru că dacă o definește, ca și cum energia curge de pe munte ca apa, unde o să se ducă? Până la vale. După care intră pe râu, după care ajunge până la mare, se duce până la punctul zero. Dacă tu o definește ca și cum pui un baraj, o pui barajul la jumătatea muntelui, foarte bine, ai ajuns în profunzime, dar nu știi niciodată, de fapt, până unde merge firul. Deci, unele lucruri nu o să le aflăm niciodată. Putem să aflăm o generație, 2, 3 în spate, putem să aflăm și mai multe generații, doar că nu facem vrăjitorie, nu facem ghicit, nu ghicim în cărți, nu ghicim în cafea. Noi lucrăm ca terapeuții, putem să reprezentăm o persoană și să vedem care sunt efectele asupra reprezentate. Prezint generația 1, generația 2, generația 3. Am văzut constelații cu 13 generații în urmă. Dar 13 generații în urmă înseamnă atâția oameni încât nici nu știi pe ce fir s-a întâmplat și dacă s-a întâmplat în România. N-ai de unde să știi. Da. Că suntem înrudiți între noi. 6 generații, suntem veri cu americani, cu ruși, cu de toate. 6 generații. Dacă mergem 13 generații, unde o fi? Corect. Da, am mai observat. Noi împărtășim soarta umanității, într-un fel sau altul. Dar noi ne raportăm la bunici. Spunem, pentru că nucleul care are cel mai clar efect asupra noastră sunt părinții și bunici. 3 generații. Dar și rudele lor și cei care au fost importanți pentru ei și tot ce s-a întâmplat în acest nucleu. Însă, sunt efecte care vin din spate, mult, mult mai din spate, în funcție de gravitatea lucrurilor. De exemplu, o crimă de genul, nu știu, ars pe rug. Asta nu are efect 3 generații. Are efect nu știu câte generații. Acum, din religia ortodoxă și, de fapt, care e fondată pe observațiile pe care oamenii le fac, spune că 7 generații. Copiii plătesc păcatele părinților 7 generații. Nu-mi place să folosesc acest limbaj. Dar există niște legături care se pot vedea. De exemplu, doliul în cazul unui divorț durează 7 ani. Că 7 ani de zile nu ești disponibil pentru că încă mai ești legat cu persoana, mai ales dacă ai copii. Încă mai ești legat și legăturile se desfac încet, încetul cu încetul și, de fapt, tu nu știi la câte niveluri ești legat de persoană. 7 ani se desface divorțul. Foarte interesant. E prima dată când aud aceasta. Se desface relația. Se desface relația. Pentru că relația poate, din punct de vedere psihologic, să fie desfăcută dinaintea divorțului, dar în momentul în care a început să se desfacă, mai durează 7 ani. Eu am luat divorțul ca moment, dar poate să fie de dinainte, de exemplu. Dacă ai înșelat, relația s-a terminat. Și mai durează încă 7 ani în care, mai ales dacă apare și divorțul, încă mai ești legat. Nenumărate fire ascunse. În opinia ta, am mai auzit în zonele astea de dezvoltare personală faptul că rămâi în relația anterioară nu ieși din relația anterioară, dar în momentul în care ai o nouă căsătorie religioasă. Că acolo ar fi o legătură Aici cred că trebuie să intrăm într-o zonă la care nu mă pricep, că sunt tainele astea bisericești, nu cunosc atât de bine cât să mă exprim. E posibil. E posibil. Îmi doresc foarte tare un preot aici la Copacul Vieții. Am întrebat în stânga și în dreapta și e nevoie de o aprobare de pe undeva. Poate mă ajută vreunul dintre oamenii care se uită la noi. Deci tainele, cele 8 taine sau câte sunt, au foarte mare legătură cu ce vedem în constelații, pentru că fiecare taină înseamnă unitate. De fapt, unu. Taina botezului, ești una cu Isus. Taina căsniciei, bărbatul și femeia devin una, devin ei un întreg, sub umbrela divinității. Taina spovedanii, taina Sfântului Mazmu și așa mai departe. Toate tainele astea au legătură cu sentimentul de unitate, cum
se creează unitatea energetică între tine și Are persoana tot sensul, respectivă, între tine și realitatea respectivă. Și atunci tu rămâi în această unitate. În constelații se spune că nu te desparți niciodată, ci relațiile anterioare rămân cu tine. Și atunci e mai bine să faci pace acolo, ca să poți să fii într-o relație ulterioară. Deci, să-ți dau un răspuns precis la ce m-ai întrebat, nu știu. Uite, deși am spus că mergem pe zona copiilor, dar ajungem, mai mi-a venit o întrebare. Care-i drumul nostru către maturitatea spirituală? Iarăși o întrebare cu un răspuns mai complex. La fel o să simplific. Te rog. Din punctul meu de vedere, este drumul de la a te defini pe tine ca eu și ca identitate separată, fără nicio legătură cu nimeni. Și din perspectiva asta înseamnă să te consideri îndreptățit să faci o mulțime de lucruri altor oameni, pentru că îți aperi propria ta integritate, până la sentimentul de unitate cu ceilalți și de armonie între tine și ceilalți. Adică până când trăiești în ambele realități, când trăiești în realitatea spirituală, dar în același timp și în realitatea noastră obișnuită. Și le dai un statut de egalitate și de respect ambelor realități. Adică ești un om spiritual, ești o ființă spirituală, dar ai un corp. Ți s-a dat o experiență. Bucură-te de ea, trăiește-o. Ai grijă de corpul tău, ai grijă de viața ta, ai grijă de identitatea ta. De ce nu? Protejează-te. Și trebuie să ai acest echilibru între... Maturitatea spirituală înseamnă echilibru între cele două lumi. Ea spune așa, lumea obișnuită și lumea sufletului. Echilibru între ele. N-aș zice, du-te în lumea sufletului. Pentru că ignori corpul și ignori viața ta, realitatea ta materială, după cum n-aș zice nici rămâi în lumea materială pentru că ignori cealaltă realitate. Iar ele comunică între ele, evident, lumea sufletului conține lumea materială și ea are putere, dar nu neagă lumea materială, ci o iubește. Adică aliniază-te cu spiritul și trăiește viața ta. Bucură-te de viața ta. Toleranța are legătură cu această maturitate spirituală în sensul în care putem înțelege un membru al familiei sau un partener de cuplu? Absolut, da. Deci dacă tu ești tolerant cu tine, dar nu în sensul de a fi tolerant în sensul ăla, că poți să-ți cultivi toleranța. Până când să ajungi tu spiritual, mai întâi cultivă niște calități pozitive, să le spunem, da? Poți să fii un om calm, un om tolerant, dar să ai limite. Însă atunci când începi să vezi cu ochii spiritului, când începi să te vezi pe tine ca ființă spirituală, când începi să te iubești, să-ți iubești limitele tale, impulsurile tale, acele părți de care ziceam, să ai compasiune față de tine, atunci în mod natural ai compasiune și față de celălalt. Eu nu zic că e ușor, să nu mă înțeleagă cineva greșit. Da. Este foarte greu. Atunci când ești trădat, când ești abuzat, când ești ignorat, când ești devalorizat, primul lucru prin care trece este durerea, este suferința. Dar ce faci după aceea? Care este al doilea pas? Că primul pas, prima reacție este reacția obișnuită a oricărui om. Cineva te înjură, ai tendința să faci la fel. Cineva îți face rău, ai tendința să faci la fel. Dar ce faci după aceea? După ce iei contact cu suferința ta? Faci ceva cu ea bun? Ce cale îi dai? Chiar ce cale îi dăm suferinței? Păi, în primul rând trebuie să ai grijă de tine, să înțelegi că suferința este ceva ce tu simți datorită fragilității tale și când te vindeci, atunci poți să te uiți la celălalt cu respect și să înțelegi ce aveai de învățat și de ce ai suferit. Evident că cineva ți-a făcut rău. Ăsta e un nivel. În același timp, poate că tu ai fost predispus și că tu ai atras lucrul ăla pentru că aveai în tine o vulnerabilitate. Și de fapt omul ăla a fost un profesor pentru tine. Dar e mult de discutat aici. Cred că dăm naștere la niște reacții de genul wow, nu e adevărat. Hai, lasă-mă în pace. Deci când vorbim de maturitate spirituală, vorbim de o adâncime a felului în care ne vedem viața și ne vedem pe noi.
Da, nu știu dacă eu am ales bine, dar îmi face bine și în zilele noastre. Foarte mulți ani am avut o impulsivitate extraordinar de mare și primul lucru pe care mi-l spun atunci când e tendința asta să-l strângi de gât și să-i spui niște vorbe dulci este cât de bine mă face să mă simt. Foarte bine. Controlezi impulsul. Vreau să trăiesc cu asta. Foarte bine. Ce e în spatele reacției omului din fața mea? De ce țipă la mine? Ce nevoi nu are? Suferință, Suferință. frică, furie. Da. Deci oamenii într-adevăr sunt pierduți, nu sunt prezenți. Când îți dai seama că majoritatea oamenilor nu sunt prezenți în viața lor, că sunt absenți, sunt captivi în mintea lor, în frici, în tot felul de proiecții, din povești din familie pe care nici măcar nu le înțeleg, atunci singura reacție este să-l respecti. Că are un drum și are un destin. Și atunci ce faci? El nu te mai afectează, pentru că te dai la o parte. În clipa aia te dai la o parte și nu te mai afectează. Dar e bine că faci ceea ce faci, pentru că îți oprești impulsul de a acționa fără profunzime. Da, Adică îți dai timpul Mulțumesc. necesar ca să poți să adâncești toată povestea asta. Mi-a luat un pic să ajung aici, dar trăiesc mult mai liniștit și mai pe pace. Da, eu îmi puneam la un moment dat mai de mult. De ce mă consider eu atât de important încât eu consider că omul ăsta n-are dreptul să-mi facă mie chestia asta? Bună. Adică ziceam, cine sunt eu să nu pățesc așa ceva? Adică sunt o mulțime de oameni în lumea asta care pățesc și eu consider că eu sunt mai important. Deci încercam să-mi diminuez importanța de sine. Ce sunt eu? Puricul pământului? Cine sunt eu? Că eu, sigur, nu mă bucur că am pățit chestia asta, dar mă ajuta un pic să fiu alături de ceilalți care au mai trăit lucrul ăsta, pentru că odată cu tine, în suferința aia mai sunt zeci, mii, sute de mii, milioane de oameni. Și atunci, de fapt, îți deschizi inima și îți dai seama, Doamne, ce viață trăim. De ce suntem așa de pierduți? De ce suntem atât de absenți? De ce ne luptăm și ne chinuim între noi? Pentru nimic. Pentru că nu trăim realitatea spirituală, nu trăim iubirea divină. Da. Și asta înseamnă compasiune față de tine, față de toți ceilalți oameni, față de umanitate. Da, drumul către iubire. Ăsta e, așa-l văd eu, e un drum până încep să accesezi această iubire, mai ales cel puțin asta am observat eu și e și normal E până la un drum greu E un drum greu, da. de autocunoaștere. Da. De fapt, e cum spunea Socrate, nu? Cunoaște-te pe tine însuți. Da. Când au aflat unii dintre băieții care consumam găleți de alcool până dimineața că merg pe atul, să întreb, băi, ești bine? S-a întâmplat ceva cu tine? Ai pățit ceva? Ai pățit ceva? Și n-am știut de ce merg. Ai căutat un ajutor spiritual. Dar partea din tine care consuma alcool, ea a încercat să te ajute cu ceva și n-ai înțeles. Și te-ai luptat cu ea. Dar, de fapt, e mai mult de discutat aici. Eu nu mai beau. Foarte bine, excelent. Extrem de rar. Dar impulsul tău se manifestă altfel. De exemplu, faci ceea ce faci. Înțelegi? Adică îți exprimi oricum acea nevoie, dar altfel. Da. Eu consider că... De exemplu, lucrezi pământul. Da, e o plăcere, e o dragoste. Înțelegi? Aia e o dragoste. În același timp, alcoolul poate să țină loc, e ca un soi de alinare a durerii în urma lipsei sau în urma durerii cuiva. Și tu, de fapt, simți durerea al cuiva și atunci, ca să o alini, te anesteziezi cu alcool sau cu altceva. Și, de fapt, alcoolul, de fapt, îl reprezintă pe cel care e absent sau reprezintă durerea lui. Și dacă tu te-ai conectat cu pământul, atunci nu mai ai nevoie, pentru că durerea asta a fost liniștit. Poate fi, da. E mai mult de discutat aici, nu e atât de simplu. Chiun, mi-ai spus de copii. Un proiect. De proiect. Cele două aripi ale lui Armin. Da, e o carte pe care o prietenă și colaboratoare de-a mea a scris-o.
în urma colaborării pe care am avut-o cu ea și pe care o am în continuare și o să scoatem o colecție, povești ale constelațiilor. Scopul acestui proiect, care, mă rog, ea a început să scrie și pentru mine a fost foarte natural, este să ne adresăm relației între părinte și copil, pentru că sunt cărți destinate copiilor mici, pe care de obicei le citesc părinții, sunt foarte scurte și oferă soluții sistemice la diverse problematici, care sunt problematici de familie. Adică, de exemplu, această carte, Cele două aripi ale lui Armi, se adresează unui părinte care a trecut printr-un divorț, dar și copilului care a trecut printr-un divorț. Care e soluția? Cu ce trebuie să rămână copilul? Copilul trebuie să rămână cu iubire pentru ambii părinți, să primească de la ambii părinți iubirea și să se bucure de viața lui. Să nu fie loial deschis unuia și loial ascuns altuia. Să fie loial ambilor și în același timp să fie lui loial. Cele două aripi ale lui Armin este o metaforă, de fapt. Un copil are nevoie să zboare cu ambele aripi. Aceste aripi reprezintă părinții? Reprezintă tot ce a primit de la părinți. Tot ce a primit. Adică el are dreptul să-și iubească părinții și să-i respecte și să-i onoreze și să se bucure de tot ceea ce a putut fiecare să-i ofere. Și atunci, practic, și copilul evită în a-l mai reprezenta pe părintele lipsă. Exact. Acum, din ce am învățat eu în constelații și ce am văzut de multe ori că un copil este mai în siguranță în constelații, nu neapărat cu părintele care pare că este cel bun, ci cu părintele care încă îl mai iubește pe celălalt. Și dacă ar fi la divorț să se ia o decizie după binele cel mai mare al copilului, n-ar trebui să se țină cont cine are cea mai mulți bani și așa mai departe, că și alea contează. Dar criteriul cel mai important este care dintre părinți îi dă voie copilului să-l iubească pe celălalt. Care dintre părinți încă îl iubește și îi va permite copilului să vorbească frumos, să se conecteze cu celălalt dintre părinți. Care dintre ei? Acolo copilul ar trebui să rămână. Evident cu amândoi, dar se va simți mai în siguranță în familia care respectă și onorează pe celălalt dintre părinți. Da, uite, pe generația divorțaților, că din punctul meu de vedere 35-45 de ani acum azi și aici, cam pe ei se desfășoară, generația asta cumva s-au căsătorit de pe la 18, 19, 20 de ani, adică copii în sine, într-un fel sau altul, și tendința pe care am văzut-o eu este că cumva bărbații denigrează mamele în fața copiilor, pentru că mamele sunt cele care inițiază acest divorț. Da, din păcate, cam asta e și informația mea. Foarte multe femei, e mult de discutat și aici, dar da, e delicat. Ne-ai putea spune părerea ta despre această, iarăși, ca și relația toxică? Mie nu-mi place deloc termenul ăsta, deși sunt un om al termenelor, dacă vrei, dar mie mi se pare că relațiile sunt toxice, ci că oamenii pot fi toxici, dar nu se văd unii dintre ei pe ei, așa cum am fost și eu aici. Am fost și eu acolo. Tendința asta de a spune că femeile au intrat într-o energie masculină mult mai mare decât o conțin. Este o părere subiectivă, bineînțeles, și iarăși simplific. Eu mă bazez, sunt niște impresii pe care am și impresiile mele sunt conforme cu ce spui. Cred că există foarte mulți bărbați de calitate, foarte mulți bărbați buni și de multe ori femeile sunt stimulate e o societate foarte narcisică, narcisizantă, să-și exprime și să-și exploateze aturile. Poate că este chiar o perspectivă foarte subiectivă și cred că există și partea cealaltă când bărbații fac asta. Nu cred că există o victimă exclusivă, bărbații sau femeile. Dar, într-adevăr, pare că, de fapt, mai degrabă femeile iau decizia. Acum,
Nu pot să generalizez. De ce? Pentru că ar trebui văzut în fiecare caz în parte, de fapt, ce se întâmplă. Pentru că unele relații nu mai sunt viabile. Însă trebuie discutat un pic care este rolul societății și social media. Cum stimulează despărțirea, cum stimulează, care este modelul despre femeie și despre bărbat și despre familie pe care îl creează și îl stimulează. Noi avem cadoul de a fi liberi, dar acest cadou nu a venit la pachet cu sentimentul de responsabilitate. Ce facem cu libertatea? Pentru că noi ne imaginăm că putem face orice. Și în sensul ăsta... Nu ne pasă de consecințe. Și de fapt ne dăm seama, după o generație sau două, că de fapt există consecințe și că nu putem face orice și că trebuie să ne restrângem singur libertatea. Că libertatea fără responsabilitate este haos. Și în relațiile afective este la fel. Cred că trebuie să avem mereu o perspectivă mai înaltă, o perspectivă spirituală, să avem o umbrelă care să ne ghideze. Pentru că libertatea asta uneori ne face să căutăm plăcerea cu orice preț și să traversăm niște limite. Să o căutăm, da. Există o căutare și ce spuneam mai devreme are legătură că am intrat în contact cu mulți dintre oamenii care se uită aici, fie că au venit să mă întrebe ce e mai potrivit pentru mine, să merg la constelații sau să merg la respirație holotropică. Dau un exemplu. Toate sunt potrivite. Dar fiecare pentru un anumit moment și pentru un anumit punct în dezvoltarea persoanei. Nu, într-un anumit moment, una e mai potrivită decât cealaltă. Dar sunt cealaltă așa și aia e potrivită pentru un anumit moment al dezvoltării. Și eu când am nevoie să mai lucrez diverse chestii ale mele, tot așa fac. Mă duc în stânga sau în dreapta, doar că le știu acum, le văd. Da. Cartea pentru copii și părinți în același timp, las și aici link-ul în descriere. Am multe link-uri. Autorul se numește Sorina Signeanu, eu sunt doar consultant, să spunem. E o colecție care se numește Povești ale constelațiilor. Mi-am notat. Ea este din Iași, are un site, sorinasigneanu.ro, cred, nu știu exact. Caut eu sau și ea este, putem să ținem legătura. Cred că va fi o colecție foarte utilă pentru că vom adresa o categorie de oameni care, copii, de obicei n-ajung la constelație. Am primit de multe ori întrebări, la ce vârstă pot să vină copiii? Păi, în primul rând, de ce să vină copiii? Că e vorba despre părinți. Și în al doilea rând, un copil nu are capacitatea să se diferențieze decât mult mai târziu, la 18-20 de ani și poate nici atunci. Sunt oameni nediferențiați de părinții lor și la 60 de ani. Dar șansa este la o anumită vârstă, nu la vârsta mică, în care pentru copil este o frică să se diferențieze de părinte și atunci, de fapt, nu, copilul nu. Dar Sorina e tot, scuză-mă, tot terapeut. Nu este scriitor și mamă de profesie, are 3 copii. Am avut pe aici 2 sau 3 autori, dacă nu mă înșel. Da, e un scriitor care acum se lansează, dar îi place, a făcut constelații și a văzut și a ales să facă lucrul ăsta și m-a solicitat și eu o sprijin cu poate am ocazia să am o discuție în fața camerei. Dacă vrei. Sigur. În încheiere, Ion, te rog să ne spui o opinie a ta. Eu am muzicală aici, de sfârșit. Da. Pe care o transmit oamenilor și pe care o ating, o caut și am un cel din ea. Pace și iubire. Cum e drumul mai scurt către pacea asta și iubire? Cunoașterea de sine și bunăvoința față de propriile sentimente. Face ca sentimentele să se topească, să se dizolve și încetul cu încetul să ajungi într-un alt tărâm care e dincolo de sentimente. Marea capcană a vieții noastre este că noi credem în sentimente. Și când mă refer la sentimente, nu mă refer la iubire, pentru că iubirea este o altă categorie. Iubirea despre care vorbesc este iubirea care vindecă. Iubirea noastră obișnuită este mai degrabă tranzacțională. Putem să-i spunem că e un instinct, este o îndrăgostire, este necesară, dar iubirea care vindecă este alt tărâm, este o altă categorie. Și sentimentele noastre
ne înrobesc, pentru că ele vin într-un mod, să spunem, legitim în viața noastră, le învățăm ce să simțim în fiecare situație ca să ne protejăm, să ne adaptăm, dar totul pleacă de la sentimentul că noi suntem acest corp, această personalitate, acest statut. Noi suntem mai mult decât asta. Însă asta este iarăși subiectul unei discuții foarte largi, pentru că noi ne identificăm cu eul nostru, ne identificăm cu corpul nostru și ne identificăm cu sentimentele noastre. Și când reușim să ne deconstruim, să ne delimităm, să ne dizolvăm aceste sentimente, atunci ne trezim în liniște, în pace, unde se găsește tot și iubirea. Dar este vorba de cu totul altceva. E vorba de prefigurarea unui alt tărâm al existenței, care este chiar aici. Doar că noi nu suntem conectați. Ne agățăm prea mult de statut. Ne agățăm prea mult de, sentimente, Societate. de corp, de sentimentele noastre, de statutul nostru, de identitatea noastră obișnuită. Drumul către pace este deconstrucția identității. E ușor? Nu e ușor, dar viața ne duce tot în direcția aia. Adică mai devreme sau mai târziu tot acolo vom ajunge să nu mai credem în ce credeam noi. Să înțelegem în cele din urmă ce este cu adevărat important. Unii vor ajunge, alții nu, da. Îți mulțumesc tare mult că ai fost pe la noi. Mulțumesc și eu pentru invitație. Te mai așteptăm. Sper să fie util. Foarte util, îți mulțumesc. Pace și iubire, dragii mei.